Bugetul ca un șvaițăr ne face de râs și la americani. Televiziunea MSNBC l-a nominalizat zilele trecute pe președintele României ca fiind printre cele mai rele persoane din lume și au completat: președintele Băsescu și guvernul au un plan pentru acoperirea deficitului bugetar prin impozitarea vrăjitoarelor. Tocmai de aceea toți poartă culoarea violet-joia. Cât de ridicol! Get out your pitchforks and torches. Time for today's nominees for the worst persons in the world. President Traian Băsescu, of Romania. His government is now under assault for new taxes on witches and fortune tellers. A dozen witches are headed to the beautiful Blue Danube to put a hex on the government, which imposed the taxes in hopes of making up a budget deficit. Alicia, the witch, says the law is crazy because witches and fortune tellers make almost no money to begin with. The president and his government are reportedly defending themselves by wearing purple on Thursdays, which is supposed to ward off hexes and spells. Well, how ridiculous is this? A country where the government is terrified of people dressed up in clothing from the 18th century, shouting meaningless catchphrases and threatening dire consequences unless taxes are rolled back on. Ideea Bucureștiului de a impozita veniturile vrăjitoarelor și ghicitoarelor a făcut valuri peste ocean. CNN a tratat subiectul de mai multe ori folosind imagini de la Observator pentru a ilustra subiectul. MSNBC ironizează o țară întreagă pentru inițiativa guvernului Boc. Măgulite că au apărut la televizor taman în America, vrăjitoarele noastre au și ele ceva de comentat. Este o porcărie. Noi niciodată nu am făcut vrăji și blesteme împotriva guvernului. Dacă am fi putut să facem ceva, să ajutăm guvernul și țara românească, să fiți siguri că am făcut și vom face în continuare. Flacăra violet există cu adevărat. Există ca fiind o energie pozitivă sau negativă, depinde fiecare cum vrea să o gândească. Dar să știu că poartă ei în fiecare joi flacăra violet, acum e prima oară când aud.